V-am regăsit, domnilor și domnilor, sunt Sandra Niculaescu și vă prezint informațiile meteo. Dimineața a nins frumos, apoi temperaturile au crescut, ceea ce a făcut ca ziua de astăzi să fie plăcută din punct de vedere termic. Termometrele au indicat o minimă de minus 9 grade Celsius la Vintilă, Vodă și Mărei și o maximă de 2 grade Celsius în zonele deșese ale județului. S-au înregistrat temperaturi de minim minus 6 grade Celsius și o maximă de 2 grade Celsius la Buzău, o minimă de minus 8 grade Celsius și o maximă de 1 grad Celsius la Nehoiu, o minimă de minus 6 grade Celsius și o maximă de 2 grade Celsius la Pogoanele și o minimă de minus 6 grade Celsius și o maximă de 1 grad Celsius la Râmnicu Sărat. La Vintilă, Vodă s-a înregistrat o minimă de minus 9 grade Celsius, iar la prânz o maximă de minus 1 grad Celsius. La Lopătare a fost dimineața o minimă de minus 8 grade Celsius și o maximă de 1 grad Celsius la prânz, iar la Merei s-a înregistrat o minimă de minus 9 grade Celsius dimineața, iar la prânz o maximă de minus 1 grad Celsius. Pentru mâine, meteorologii anunță o încălzire a vremii și revenirea ninsorilor pe întreg teritoriul județului. Termometrele vor arăta o minimă de minus 2 grade Celsius și o maximă de 2 grade Celsius la Buzău, o minimă de minus 1 grad Celsius și o maximă de 1 grad la Nehoiu, o minimă de minus 2 grade Celsius și o maximă de 2 grade Celsius la Pogoanele și Râmnicu Sărat. La Vintilă, Vodă vor fi minim minus 1 grad Celsius și o maximă de 1 grad. La Lopătari va fi o minimă de minus 1 grad Celsius și o maximă de 1 grad Celsius la prânz, iar la Merei se vor înregistra o minimă de minus 1 grad Celsius dimineața, iar la prânz o maximă de 1 grad Celsius. În țară, cerul va fi variabil cu înnorări și ninsori slabe. Vântul va sufla slab până la moderat cu unele intensificări în zona montană înaltă. Temperaturile maxime se vor încadra între minus 6 și 4 grade Celsius, iar cele minime în general între minus 13 și minus 3 grade Celsius. Vor fi condiții de ceață, mai ales în zonele joase din sudul țării. Presiunea atmosferică nu va avea variații semnificative. În București, cerul va fi temporar noros, iar vântul va sufla slab până la moderat. Vor fi condiții de ceață, temperatura maximă se va situa în jurul valorii de minus 1 grad Celsius, iar cea minimă va fi de minus 12-minus 13 grade Celsius. Presiunea atmosferică nu va avea variații semnificative. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile meteo pentru ziua de astăzi. Sunt Sandra Niculaescu și vă mulțumesc pentru atenție. Noi ne revedem mâine la aceeași oră. Până atunci vă doresc să aveți o seară cât mai plăcută alături de Campus TV.